Alan, vorbește despre liniștea ceea ce nu plânge, când ceasurile îi se împredicesc în răsfățul altcuiva. Spune-mi vorbe prefăcute în decoruri noi și roșii, din care să se desprind toate fețele necunoscute. Dă drumul scărilor în gol și păstrează doar discuțiile lungi cu un Dumnezeu întreg și complicat, ce deșire zilele, prăcând timpul, devine alunecos ca un țipar. Doar cuvintele te lasă om în noaptea ei albă, Ana. Și nu știu de ce, dintr-o dată sub picioare, liniștea a trecut sfărâmată. Singurul supraviețuitor rămâne ochiul bătut din atins în propriile cuie și iarăși porți semnele dragostei în toate formele ei. Această dragoste îți recunoaște pielea, umerii, tălpile și mâinile cu ele, aprind sărbători ce vor cutremura aerul, vor deveni un viciu îngropat de viu într-o cutie de chipritui. Păcatul, vânat pe care îl tărăști în carnea ta, face să-ți crească din coastă două trupuri. Pântecul lacul al nopții te înconjoară, te cuprinde și le acoperă. Un delir cu sud umed sub piele se agită, strigându-ți: iată secretul frumuseții tale, femeie! Tu ești în mine și tu ești în eu. Privește-mă prin acest ochi înnecat și nu aranja hainele în dimineața asta, Ana. Lasă-le așa cum trupul meu lepădat de ele nu mă întreabă de ce l-am aruncat. Așa sărbătoresc eu o noapte albă mereu în alt loc din casă. Gol? Nu știu exact dintre care dintre ele mă pierd mai mult. Mereu mă întorc în mine, oricât de departe m-aș ascunde în fond. Ce sunt eu mai mult? Ana, decât o linie îngustă și o noapte în care toți ceilalți au început să doarmă?